Chiar suntem chiar acum pe filmare, guys. Uite să scuci brawler, guys. Stai să-vi arătăm. Cred că ne camera mai așa. Ok. Cam acești brawler. Deci trebuie să le fac aici cu el asta. Bă, hai să vedem. Așa lui Star Power. To the max și bine, mă să supără. Hai să plecăm să-i picăm de boxuri. Să chemăm de box, Pikachu. Oh! Este, bă! Pică din asta. Oh, Surge! Este, bă, băiarul. Este Surge. Da, mă, tăticule. Da, mă, tăticule. Brus, bă, brus. Ce băși. Da. A, da, Electro. Ăsta este o private foarte faină. Bă. Hai jucăm un friendly game, guys. Și cam bro, bă. Hai, bă. Cred că o să fie fain, fain, bă. Distrugere de tot. Bă, distruge, bă, ăștia ne... Bă, chiar... Axia, bă. Bă, băiatul, deci așa cea... Bă, sunt imun, bă. Boss. Nu, bă, da, așa... Cred că te trage, bă, s-am uitat de când am jucat Rebroll, bă. Asta e a mea. Ăsta jos, să văd nebun, să-mi dau. Oh, yeah! Bă, băiatule, Bă, ăștia distrug terenele, bă, chiar sunt boss, bă, distrug oamenii, bossule. Bă, deci nu, bă, sincer, te distrug ăștia, bă, ăștia te disperă, bă, te disperă. Măcar Pica a făcut și ceva, bă. Ce? Dar nu asta e gadgetul lui. Și asta nu are un gadget nou, ce-i cu el, bă? Bă, eu că asta e foarte fain, adică... Bă, vă bați eu, aici... Bă, eu dau sabia că duc înapoi ca o Bibi. Bă, și eu l-am omorât, bă, bun, bă. O dat înapoi și sus în altă. What? Ce rog, dacă nu mă să-mi bate tăi. Da, pierde meciul, minus 1 trofeu. Am nevoie doar de un trofeu și fac 100.000. Vedeți cât jucăm noi, joc eu Brawl Stars, vedeți? M-am chinuit la acest joc. Fac 100.000 de trofee. Bă, am știut, doar trofee, vedeți? Bă, am aplicat astea, bă. Așa se zice spațiu. Pe unul, 60 de dată. Asta e bun, bă. Bă, Pitbox, bă. Come on, let's go, yeah. Bă, dar vreau să mă uit. Bă, l-am picat și pe search. Hai dăm un tribal GT. Bă, da, am găsit și eu mapa asta e faină. E faină, da. Nu știu, bă. E pe ce brawler? Nu știu mai nimic la search, bă. Oh, și capul este mai rapid, nice. Apoi mă la boss de pat. Hai că pot dacă e că. Hai că pot să dor. Poți să teleporte, adică poți să teleporte. N-am văzut, adică dacă stau nouă, dau una totală.
Dar ce cu bați borotul? Bă, nu cer așa fain, adică nu știu pe ce să mă distrăm din astea. Nu. Gigi-Soft, mega bani sunt cei mai faini. Chiar nu știu. Așa? A, dar era același. Mamă, dar acum au și poză, bă, da. A, tot au fost și mult. Deci n-ai ce să comentezi, bă, de abia. Bă, cu ăsta, mi se pare ce finally, bă, dintre ăștia, adică, da, nu știu ce. Bă, dar e destul de caut puțin și dau una tot, adică, dau gol. Da gol. Da gol, uite, bă, dau una totală. Bă, dau una totală, bă, deja gata. Bă, gata, uite, de cap, pasă. Băi, de cap, cel comod, da, cred că. Bă, jucăm puțin cu acest bă, cred că. Da, da. Băi, dau una totală, adică, bă, mă duc, băi, nu pot să mor, am mâncat cu... Gol, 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 gol. Cum e dat gol, bă, băiatul, adică, cum e dat gol, adică, no way, man, God, cred că mi-a făcut. No way, man, bă, no way, man, bă, dau una totală. Și dau una totală, bă, nici. Bă, oh my god, bă, man. Bă, să mă singură că nu știu face. Să-mi dau ăsta. Să viu spus. Da. Bă, fain. Nu fac rău. Hai că-mi sună Brawl. Ne-am apucat de Brawl Ball, bine, sunt mai multe hărții, dar... Bă, hai, bă, să jucăm la altă hartă. Băi, nu-mi prea îmi place, man. I like it hearing. That was my crow. Let's go. Nu-i parcă aveai mai multe jumate pe Brawl mod. Da, nu, acum nu cred mai. Pif. Ce-o, bă, pif. Dove su crow? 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 Bă, de ce puneți atâtea turete? Turetele alea fac toți. Totul. Înseamnă, bă, spif. Am a crow. Mai mac. Yep. I can't hear. Oh my god. Almost de eu. Crow. Agora é mais discutir. She's bad. I'm bad. Don't kill you. Bă, e rupa, adică, e rupa. Hey, you cut me. Măcar faci down total, adică faci down total dynamite, adică dynamite down total. Bă, stă down presionat. Crow. No, he's in the way, man. Bă, asta.
E dauna totală, bă, deci ne dau dauna totală, chiar că pierdă de fel. Hai. Să mă spif. Crouch acolo. No. No, my God, Am pierdut, Nilus. Dacă ai atât de multe trofee, trebuie să... Nu știu, să stăm. Hai să testăm. Blaze. Plata. Pleca. No. De boală. Bă, nu știu ce. Asta, bă, bă, până e doar mergem de adică. Apele un... Nu, schimbat. Nu, schimbat. Spike-ul are skin, adică mai are încă pe skin. Toxic Spike. Red Bull, ce? Ce? Max. Cum se întâmplă? Red Bull. What? Băi! Ia bea Red Bull, what? Ce n-bă? Warp God. Pe bălanul, puțin și nu să era cu... Nu, bă, nu, al Piper, nu. Nu se filmă. No head. Stai, că știu ce adică. Băi, de ce și voi? Skin-ul ăsta normal. Nu sunt ochelari, bă. Băi, tu știu cum să bă, deci nu se poate să nu testăm skin-ul ăsta, bă, deci asta e skin fain. Bă, da, pe bune. Da, și Clash Royale, am înțeles, bă, Clash Royale, adică Clash de Clash. Sau Clash Royale. Da, pe bune, copii, bă. Bine, da, la ziua, nu băi, o să e foarte răt. Deci asta a fost videoclip, dacă mai vezi videoclipul, dați like chiar acum. Eu am fost, hai, salut!